Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Minecraft Bed Wars. Stai să dau și eu sunetul mai încet că îmi sparge urechile. Astăzi ne vom juca Minecraft Bed Wars. M-am reapucat de YouTube și ne vom juca Minecraft, da? Deci hai să începem. Cred că n-am o setare. Da, am tot, așa. Hai la un Bed Wars pentru că o să ne jucăm Minecraft Bed Wars. Dăm un sol și să începem. Așteptăm. Pentru cei ce se întreabă de ce mă joc pe Addicted, faza e că cei de la Gamester mi-au dat bani pentru că... Și nu știu de ce mi-au dat bani permanent. Pentru că zice că... Nu știu. Că zice că hack, nu știu ce de eu nu înțeleg ce hack mi-am pus. Vă dau și dovadă, vă dau la versiune la pe launcher. Că n-am niciun hack, dar ce să faci, n-ai ce să faci. Dar eu cred că voi închide acum un pic filmarea până intrăm în meci. Așa că, da, revin. Ok, ne vom juca la duo. Eu, că azi cu 96. Eu, 966. Alo. Faza e că pot să mă joc la duo, pentru că acolo, cum să zic eu, hai să încep pe rând. Nu-mi zic că mă dă singur, nu mă dă. Așa, faza e că... Hacker! A, da stai! Mă, kituri! What the fuck? O venit deja unul. Why? Aoleu. Hai să-mi iau și eu să mă pregătesc. Bă, dar eu cred că ăsta e hacker la cum joacă. Deci, sincer vă zic, nu știu de unde are el. Deja de asta. Da, cred că știu. Kituri. Da. Hai pe ăștia. Bă, da, ăsta cred că e hacker. Bă, hacker. Mama, hai că-i sparg eu. Bă, să mor. Să mor eu de dimineață, fac kill-uri. Unul mort. Scuzați de rage, dar n-am. Așa. Acum am cu un golden apple. Da, și ieri am făcut live, nu știu dacă voi face, dar voi vedea, așa că da, nu știu, așa, bă, dar ăsta care e cu mine în timp, văd că pe construit e bine, dar pe ăsta, pe PvP, nu știu, că eu am, bine, chiar dacă el a scăzut un pic, dar, na, mi-a dat ce, acum, ce să faci, nu ce să faci, hai pe ăsta. Ce? Ce mi-a zis ăla? Mamă, dar prost, că aveam și eu 4 blocuri. Bravo mie. 4 blocuri. Ce să faci, ce să faci. Da, și... chiar îmi place acum să fac YouTube. De când nu am mai ce făcut. Deci, cred că o să mă reapuc. Acum, nu știu. Că, na, la video trecut când am zis că mă reapuc 0 vizionări. Bravo, mă, într-o zi. Dar îmi place că pe live-ul trecut 12 vizionări în vreo câteva ore. Deci. Care mă cealaltă? Înțeleg. Ok. Dar chiar, mă, că am mai rămas mai curând. Mamă, ce meci rapid. Mă, dar chiar îmi place de tipul ăsta, că avea și de ăsta kit ca să ne pună șarpele, să-mi place. Dar faza e că... Bă, că știe Ninja Brig.
Ioi, știi? Și tu min jabric. Nu am. Vreau să fac pickaxe. Ok. Acum hai pe PvP, te apăr eu în caz de... L-am omorât? Acum. Bravo, mă, hai, cumpără tu, eu te apăr. GG! Bravo, man. Man. What? Ma. Cu Zara eram, nu? Strongman eram acum. Hai, dă din nou. Strongman nu e Strongman. Mamă. Bă, deja un meci câștigat în 6 minute, bine cu ăla. Aoleu. Mamă, ce norocoși. Bă, ar vrea să reintre ăla, mă, că o juca chiar bine kit-ul ăla, dar eu nu știu de unde să-mi iau kit. Deci, da. Stăm și așteptăm. Și cred că o să revin eu când o să fie meci, da. Ok, hai că am început. Suntem echipa Red cu I Hate Blue. Ok. Da, și dacă vă place, adică seria de asta de Minecraft, nu știu ce să zic, dar nu. Dacă vă place, o să mai continui să joc Minecraft. Așa. Aștept să-mi dea de asta. Mamă, hai mă, bucată. Eu mă duc mai mult pe PvP. Bă, dar văd că după 2 luni de nejucat Minecraft PvP, încă mă mai țin bine. Hai mă, serios, nicio bucată. Da, da. În familia oară mi-e dat. Bine. Bă, să sperăm că ăla se ocupă de fapt. Blue. Bă, sperăm că se apucă de pat. Mă chinui să fac mie bric, că nici eu nu știu bine. V-am zis că nu știu bine. Trebuia să îmi lasă din alea. Uaa! Bă, nu zic că am dat cu ăla, că văd că ăștia deja e drum. Hai să mă dea o bucată. Și nu fac. Să nu mai fac ninja bric acum. Să mă duc pe Blue mai e. Stai să văd ce are Blue pe pat. Bă, dar văd că ăștia deja se bat. El l-au bătut pe Green. Hai și eu să mă duc. Mare, bă, dar ce târnaie. Am omorât o echipă întreagă și singur, lol. Eu am bătut 4 singur, lol. Bă, cred că Teodor ăsta știe pe. Da, acum la modul serios, eu am bătut 4 singur. 4 oameni. Am să vezi ce îi dau și tot. Easy, uite că mă bătuși cu 2. Da, dar acum să fiu serios. Stăteau la plecat. Ma, dar prost. Bă, dar și eu deștept rău. Mamă, bă, știi ăsta PvP. Hai că mă duc sus, că nu mai am viață. De ce m-am venit? Mamă, a venit ăsta la mine, e bine. N-am golden, mă, am dat și mie golden. Că eu îl ajut în caz de. TNT. Bă. Bă. Mamă, cum a rămas. Hai să-mi pun din asta și să-mi iau din... golden, mă, că uitați. Să-mi iau mult golden, că eu ăsta că
Uitați de, mamă, dacă ăsta ne sparse toată, na. Uite-l, are golden apple, hai pe el. Hai mă pe el, mamă, hai că știu și eu. Ripă-i cu mine, că știu și eu să construiesc imens de bine. Mamă, ăsta știe PvP. Mamă, ăsta chiar știe PvP. Mamă, aoleu. Mă, că acum să-l bat așa simplu, că PvP-ul e într-un fel ca mine, să se rotească, deci e egal. O luptă aproape corectă. Mamă, bă, dar ăsta știe PvP. Bă, că m-a bătut. Pe mine, mă, pe mine. Dacă are... Mamă, ce mi-au dat-o? Bă, dacă te dea hit. Acum nu joc eu cel mai cel. Mamă, bă, unde e a meu? Unde e a meu? Zi și mie. Unde e a meu? Ăla cred că are autoclicker. No, bravo lui că n-a câștigat un meci, trebuie să și pierdem. Are TNT 100 din 100. Da, fix ce spun eu și are și mai multe. Mamă, nu mi-a explicat nimic. Mamă, ce... Na, mă mori, că dacă nu-l omoram, pierdeam. Mamă, să vezi ce pun acum pe pat. S-o chinuit el să spargă patul. Mamă, pun și eu la minerală, ca să știți. Mamă. Și cred că mai țin un meci și două. Am pus 48 din astea și mai trebuie. Mamă, să vezi ce fac aici, mare palancă. Pune-mă și tu, le-am ceva. Te rog că mi-ai fi de ajutor. Așa, cumpărăm și cred că după o să mă filmez un video. Așa. Bă, mi-a plăcut de tipul ăla, vezi, care prima rundă mi-a câștigat-o eu fără să fac mai nimic, ca mea. Dă-i, mă, dă-i. Bun! Am dat jos, e bine. Dar acum îi spargem noi patul, că vă veni repede. Asta e problema, acum îi spargem noi patul, că o veni destul de repede. Mă duc și eu acum. Poate mă duc silent și îi sparg ăla. Dacă mă duc silent și îi sparg ăla, mamă. Să vezi ce win facem din nou, să sperăm că nu pică. Mamă, ripul al meu, a picat. Mamă, ăla deja vine! Să vezi ce tryhard mă bag. Yes! Bine, mă! Bine! Bine! Hai că-mi pun și pe armură. Bine, mă, că l-am bătut. Hai că poate sparg patul. Dar să sperăm că n-are el multe pe pat, că nu sparge. N-are nimic, bravo. Da, mă, bravo, toxic. Toxic e ăsta. Check. Toxic, mă, toxic, are arc. Toxic. Mamă, bă, ce toxic. Are arc, mă, și... Aoleu, și eu n-am de astea de golden. Hai că-ți dește pro. What? Voi ați văzut bugul? Unde am eu? A, uite-l în față. Hai că 2 pe 1 e un pic na. Ma, dar bravo că el nu strică ăsta. Mai pune și el un bloc de asta. Bă, dar ăla nu e departe rău de noi. Deci,
E complicat. Mama, bă, ce prost îs! Mă duc după el. Mamă, e cu ținta pe mine. Mamă, să mori. Bă! Mamă, să vezi ce-l sparg. Băi, să sperăm că ăla se descurcă. Doamne ajută. Bine, dar să nu-l omoare gândiolet. Mamă, dacă îi sparg patul, e GG, că pot să-l bat ușor. Mamă, ăsta și-o lăsat ăsta pe aici. Trap Trigger, mamă, ocupă-te, mă, ocupă-te, te rog. Și nu muri, și nu ne sparge. Mamă, dacă știi. Stai. Poate nu mă vede. Dar unde mă știa, mă, ăsta are... Mare... What the fuck? Wow. Yes! Bine! Omoră-l! Omoră-l! Te rog! Te rog, omoară-l! Te rog! Nu! Trebuie să-l dăm jos. Trebuie să-l dăm jos. Bine, mă, că i-am spart patul. Bine! Mamă, voi știți cum îmi bate inima acum? Mamă! Stai să mă duc să iau din astea. Mamă! Bine că i-am spart patul, să vezi, a doilea meci câștigat. Mamă! Și cred că ăsta e ultimul meci, că ne-am prelungit prea mult. Mamă, bine, mă, bine. Bă, nu mai avem vreun diamond, Doamne ajută, că... Na. Sperăm că nu vine direct. Hai să mai pun pe pap pe sus, că el dă de sus. Sperăm că nu strică, am să mai am unde ăsta să pun Trap Trigger. Mamă, bă, 2 meciuri câștigate. Mamă, dacă tot stau eu să editez video, Trap Trigger, Doamne ajută. Bă, dar ăla de undeva nu știa că eu sunt acolo. Bă, ora de hack, Facebook, Laura, ori, nu știu. Unde e, mă? Tu de ce stai AFK? Te rog, nu stau mult AFK. Bă, nu-mi zic că ăsta e camper ce stă în bază doar și face skybase. A, uite, doamne ajută. Ma, să mor. Ce vrem, să vină? Ma. Vrea. Bă, ăla meu mai stă AFK. Nu mai stă, e bine. Mamă. Hai, pe el! Bă, bine! 2 meciuri câștigate! Bine! GG! Bine! Mamă! Bă! Ce să era transpirat! Așa îmi pare. Bine, mă! GG! Bă, GG! Uite că am 4 victorii și 12 ucide. GG, mă! Bun! Și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați de butonul de like, iar noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!